Nimeni nu știe cum a arătat prima mașină de scris, patentată de englezul Henry Mill în 1714. Unii istorici presupun chiar că ea a existat doar pe hârtie. Nu există nicio variantă rămasă după acea mașină de scris și se presupune chiar că nici nu ar fi existat, pentru că la vremea respectivă puteai patenta o idee fără să fii nevoit să produci și obiectul. Așa se face că despre existența primelor mașini care scriau mecanic găsim mențiuni mult mai târziu, dar a durat și mai mult până când invenția a ajuns să semene cu ceea ce știm astăzi. În același secol, în secolul al XVIII-lea, se inventează o mașină de scris care putea să imprime note muzicale. Un interpret venea și apăsa clapele unui pian și se imprimau notele pe hârtie. Ceva mai târziu, în 1808, un italian reușește să creeze o mașină de scris care să imprime litere, dar era un relief, era practic o mașină de scris pentru nevăzători. Abia în 1868, Scholz și Glyden, în Statele Unite, reușesc să facă, împreună cu Remington, reușesc să facă prima mașină de scris cu adevărat eficientă. Chiar dacă nu au o existență îndelungată, istoricii estimează că au existat 10 de versiuni ale mașinilor de scris. La început trebuie spus faptul că mașinile de scris foloseau doar majuscule. De asemenea, mașinile de scris funcționau cu tije metalice care aduceau literele pe hârtie, dar au existat și mașini de scris care foloseau un cilindru în loc de aceste tije sau un index. Nu aveai o tastatură dispusă cât un mic arătător cu care îți selectai literele. În cea mai mare colecție de mașini de scris din România, aflată la Muzeul Recordurilor Românești, sunt peste 500 de modele unicat, care te surprind prin diversitate și chiar prin frumusețe. Ce v-a atras la mașinile de scris? Cum v-au atras atenția? Da, pentru mine sunt totuși extrem de interesante și din nou primează partea grafică. Sigur, sunt multe obiecte. Ideea în sine a colecțiilor pe care le-am făcut a fost legată și de obiectele utilizate în gospodărie. Și mașina de scris e unul din aceste obiecte. Dar dacă stăm și ne uităm la modul cum au evoluat și aspectul lor grafic, mi s-au părut extrem de interesante. Deci iesite din comun din acest punct de vedere și chiar dacă unele din ele par asemănătoare, când vezi modul de lucru, faptul că literele sunt pe nucă, sunt pe sferă, sunt pe cilindru sau sunt litere separate, îți dă imediat o mare varietate a lor. Cel mai greu de obținut obiect al acestei colecții care este? Mă așteptam la această întrebare, că nu o să scap de ea. Sigur că este această mașină Lambert, cred că are și o poziție deosebită centrală în colecție. Este complet ieșită din comun și ceea ce are diferit, să spunem, de celelalte, în primul rând că sunt două alfabete. La cât este de simplă, poate să scrie atât în litere chirilice, cât și în litere latine. Poate cea mai evidentă legătură a mașinilor de scris cu prezentul este tastatura. Chiar dacă a suferit adaptări în funcție de limbă, ordinea de bază a tastelor este aproape neschimbată din 1878. Mai avem o poveste interesantă de spus. Sigur, este vorba despre așezarea tastelor. Prima mașină de scris cu adevărat eficientă, cea făcută de Scholz și de Glyden, apare în 1873, în urma colaborărilor cu Remington. La puțin timp după, în 1878, Scholz, împreună cu unul dintre partenerii săi, încearcă să îmbunătățească mașina de scris și atunci apare ceea ce a rămas până astăzi, tastatura QWERTY, tastele împărțite așa cum le știm și noi astăzi. În spatele mașinilor vechi de scris este mai mult decât nostalgia unui colecționar.
Scrisul mecanic a ajutat lumea să țină pasul cu evoluția industrială, a grăbit și a clarificat comunicarea, inclusiv în administrație, sau a dat femeilor acces la locuri de muncă. Iar astăzi, o mică și evoluată mașină de scris a ajuns în mâinile fiecăruia dintre noi.